i-ați lăsat? N-am avut. Nu că n-am avut. Nu, am zis, dom'le, prima dată au zis că trebuie să, adică vor să joace cu Băluță atacant și am fost de acord. Dar Băluță ce a pățit? Băluță, am zis să zică companie și au spus, doamne, e bine varianta asta. Vedeți, dacă voi spuneți, faceți așa. Și după aia și schimbările s-au greșit. Dar te-au informat, n-au luat-o ei așa, n-au făcut-o ei, nu? Tot tu ți-ai dat. Tot tu ți-ai dat ok-ul până la urmă. Da, m-au informat. Nu v-am spus că fac ca ei, când merge echipa fac ca ei. Că mers echipa, am avut 4 victorii, am fost candidat, atunci m-au informat, normal că m-au informat, auzi. Dar poate aveam alte idei. Dar uite că am vrut să fac ca ei și gata. Dar cu Băluță ce s-a întâmplat? Că înțeleg că așa era planul. S-a la antrenament, nu știu, cu terenul ăsta, nu știu cum a făcut-o întors. Da. La încălzire astăzi, nu? Și nici schimbările n-au fost făcute bine. Bine, și Chirică își face greșeala aia. Asta e situația, ce să facem. Bine, mă, dacă noi nu putem să batem dacă noi nu avem 11 jucători pe teren și noi nu avem un antrenor care să spună, bă, hai să antrenăm cornere, mă. Noi nu putem să ridicăm mingea. Olaru, nu poate să ridice o minge, mă, că de acolo a plecat. De-a rămas în 10. De-au rămas, au scăpat de contraatac. Bate Olaru, corner, băi, ăla cum poate, mă, la Ticanii ăla de la care l-a luat rapid, de la CFR. Poate să dea mingea sus, bă, nu poate să ridice o minge sus.